Vă salut cu mare drag și mă bucur să ne reîntâlnim. Eu sunt Abi, iar azi vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. Știu, am lipsit ceva timp de pe YouTube, însă nu și din bucătărie, unde am continuat să pregătesc o mulțime de bunătăți și vreau să vă mulțumesc pentru susținerea și suportul vostru în tot acest timp. Sunt multe rețete pe care vreau să vi le prezint, iar rulada de spanac este una dintre ele. De curând am prezentat-o la Craiova în cadrul unui program dedicat sănătății. Spanacul este un aliment foarte sănătos, dar destul de greu de introdus în meniul copiilor, însă în această formă are mare trecere, cel puțin așa este la noi. Această ruladă cu spanac poate fi pregătită atât pentru o masă de sărbătoare, însă merge la fel de bine la micul dejun sau în pachetelul copiilor la școală. Sunteți pregătiți? Haideți să pornim la treabă! Pentru această rețetă am folosit 300 g spanac proaspăt sau 160 g gata opărit și scurs, 3 ouă, 30 g făină de grâu sau fără gluten, 50 ml smântână pentru gătit cu 32% grăsime, o jumătate linguriță nucșoară măcinată, o jumătate linguriță piper, o jumătate linguriță sare, 2 căței de usturoi, 250 g cremă de brânză Philadelphia și 100 de g somon afumat în felii. Opțional puteți folosi și mărar. Mai întâi spălăm spanacul proaspăt. Eu am aici un spanac numai frunză, una și una, care este foarte curat, dar tot îl spălăm. Între timp, eu voi pune o oală cu apă la fiert. Îl spălăm cu apă rece și îl scoatem într-o sită. Eu îl mai spăl încă o dată, voi îl spălați de câte ori este nevoie, astfel încât să nu rămână nisip. Apa mea începe să fiarbă. Am pregătit separat și un vas cu apă foarte rece, în care vom scoate spanacul. În momentul în care apa începe să clocotească, punem spanacul. Îmi place că la mine încă găsesc spanac proaspăt, dar dacă nu găsiți spanac proaspăt, este ok și cel congelat. Cel mai mult mie îmi place să-l congelez eu, nu să-l cumpăr gata congelat. Și îl congelez exact așa cum îl pregătesc acum. După momentul în care îl scot în apă rece acolo, îl storc foarte bine și îl porționez și îl pun la punguțe la congelator. Și folosesc când am nevoie. Stors, gata, opărit, avem nevoie de 160 de grame, ca să vă fie ușor să vă orientați. Îl scufundăm bine și îl lăsăm pentru 2-3 minute. Probăm la codiță, dacă este moale, atunci îl scoatem. Hai să vedem cum este codița. Codița mea este destul de groasă, așa că îl mai lăsăm puțin. Gata! Ca să-mi fie ușor, să nu alerg după el, pun sita în vasul cu apă rece. Și cu o paletă îl scoatem în vasul cu apă rece. Îl lăsăm pentru 2-3 minute în vasul acesta cu apă rece. Ca să-i oprim fierberea și să rămână culoarea aceea frumoasă, este nevoie de procedeul acesta. Este rece, așa că îl scoatem din sită și îl stoarcem foarte bine cu mâna. Și dacă îl folosim de la congelator, foarte bine stors. Haideți să vedem cât are mingiuța noastră de spanac. 168 de grame. Deci aproximativ 160 de grame. Am pornit cuptorul la 180 de grade Celsius, la programul cu căldură sus și jos. Între timp, pregătim tava cuptorului, în care punem o hârtie de copt. Tava mea are 41 x 32 de centimetri, iar hârtia de copt o ungem cu ulei. Și o lăsăm deoparte. Iar de aici, treaba este foarte simplă și rapidă. Separăm cele 3 ouă. În cana unui mixer vertical punem spanacul, gălbenușurile, smântâna pentru gătit, piperul, sarea și nucșoara și usturoiul. Usturoiul îl tăiem în bucăți mici. Îl adăugăm peste restul ingredientelor și mixăm foarte, foarte bine. Dacă nu vă place usturoiul, îl puteți omite. La final, adăugăm și făina. Mixăm cu grijă ca să nu împrăștiem făina peste tot.
Puteți folosi și făină fără gluten, la fel cum putem folosi și făină normală. Aceeași cantitate. Eu am folosit mixul B de la Char. Lăsăm amestecul acesta deoparte și ne ocupăm de albușuri. Mixăm albușurile până obținem o spumă tare. Hop. Încorporăm amestecul de spanac în cel de albuș de ou. Și amestecăm cu grijă ca să le omogenizăm foarte bine. Punem compoziția rezultată în tava pregătită mai devreme. Și nivelăm foarte bine cu ajutorul unui cuțit. Așa de mult îmi place culoarea aceasta vie. Mi inspiră viață. Acum când vine iarna. Coacem la cuptor pentru aproximativ 15 minute, la 180 de grade, la programul cu căldură sus și jos. Arată splendid și a păstrat culoarea aceea minunată. Chiar dacă nu aveți cuptor ca al meu, vă puteți orienta. În momentul în care nu mai este lipicioasă, atunci este gata. Nu trebuie să o lăsați nici foarte mult, pentru că atunci se usucă foarte mult și vă va fi foarte greu la rulat. O lăsăm așa la răcit în tavă pentru 2-3 minute. Punem o altă hârtie de copt curată. Și cu multă grijă și îndemânare, o vom răsturna pe foaia aceasta de copt. Sper să-mi iasă. Țin de ea, țin de ruladă și de hârtie și cu grijă o răstorn aici. Și pentru că am uns hârtia de copt cu ulei foarte bine, s-a desprins minunat. Iar acum o lăsăm la răcit complet, înainte de a o umple. Pentru a o umple, eu folosesc cremă de brânză, pe care doar o amestec cu lingura, ca să devină puțin cremoasă. Să o pot întinde. Dacă vă place mărarul, puteți amesteca crema de brânză cu mărar proaspăt tocat. Și întindem frumos toată crema de brânză pe toată suprafața ruladei. Iar acum, pentru cine preferă, se poate pune și puțin somon. Eu am să tai pe jumătate, ca să am și cu somon și fără somon. Și rulăm cu grijă cât mai strâns. Asta este un pic mai grăsuță. Da? Punem în folie alimentară, după care ar fi bine să stea cel puțin jumătate de oră sau o oră la frigider înainte de a o tăia. Și la frigider. Haideți să vedem ce frumos arată. Am pregătit un șervețel pe care șterg cuțitul de fiecare dată când tai. Haideți să vedem și pe cealaltă. Din toată rulada aceasta, mie mi-e să aproximativ 20 de felii. Dacă le tăiați mai subțiri, ies 25. Asta e pentru mine, da? Asta nu am strâns-o așa de tare și uite... Mai e mai lărguță puțin, da. De care încerc? Nu știu de care să încerc. Nu știu cu care să vă fac poftă. Haideți că încerc din aceasta cu somon. Arată minunat. Mie îmi place foarte mult. Dragii mei, este extraordinar de bună și nu este nicio diferență între aceasta fără gluten și cealaltă cu făină normală de grâu.
Puteți încerca cu încredere varianta aceasta fără gluten, pentru că, așa cum ați văzut, vă va ieși cu siguranță. Sper că v-a trezit interesul această rețetă și o veți încerca. Dacă ți-a plăcut rețeta noastră de astăzi, cel mai bun mod de a susține acest canal este să apeși butonul de abonare și clopoțelul pentru notificare. De asemenea, distribui acest videoclip prietenilor tăi care crezi că le-ar plăcea această rețetă. Pe noi ne ajută foarte mult! Dragii mei, stați pe aproape pentru că urmează și alte rețete interesante. Până data viitoare, nu uitați, rulada cu spanac are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Haideți să vedem cât are mingiuța noastră de aluat. De aluat, de spanac. Eram colăcit după scaun. Așa că vă încurajez să încercați rețeta aceasta ori în variantă fără gluten, ori în variantă cu făină fără gluten. Așa că...